Hei, salutare! Sper că te găsesc bine. Am mai făcut un clip legat de plecarea mea în Spania, am aproximativ 3 luni de zile chiar înainte să plec, care mi-am spus cum mă simțeam și ce emoții aveam la început, așa cum e de fiecare dată emoții. Acum m-am gândit să fac un alt videoclip, dar după 3 luni de zile, când abia am reușit, am ajuns acasă după 3 luni, uite, deja cum sunt acasă, venit recent, în care să-mi exprimă experiența și ce am trăit, ce mi se pare pro, cons față de acolo, față de la noi. Să încep cu elementele pro, în primul rând. Ce mi-a plăcut cel mai mult acolo la conservator este faptul că este totul mult mai organizat decât este la noi. Asta clar este. Și motivul clar și logic ar fi faptul că facultatea e nouă acolo, e făcută din 2010. Nu știu acum cât de rezistente e ca structură, lăsând asta la o parte, vreau să zic acum cum arată ca aspect pe interior și pe din afară. Este foarte mare, este structurată pe 3 nivele, este foarte luminoasă, are ferestre foarte mari și intră foarte multă lumină și totul foarte organizat. Sălile de studiu sunt separate cu sălile de instrument, adică nu e ca la noi, care pe care știi vrei să te duci să studiezi, să fie profesorul la clasă. Acolo frumos vrei o sală de studiu, ai pe site-ul facultății, ai rezervați cabina, cum se numesc la ei cabina sau săl de studiu, poți să rezervi online, atenție, deci online nu te duci fizic și vezi că nu mai găsești sală, aia e, poți să rezervi online cu câteva zile înainte și te duci frumos, deja știi când ai la sală, la ce oră, ce interval, te duci, spui, tenia una cabina rezervată, adică am o cabină rezervată, te duci, îți dă cheia, studiezi. Vreau să zic că toate sălile sunt echipate cu pian, nu cele mai bune piane, dar piane destul de bune, asta cum sunt și la noi conservatori de altfel. Sălile de studiu sunt micuțe, dar, în schimb, ce mi-a plăcut, alt aspect la care v-am să ajung, sunt foarte bine antifonate, foarte bine tratate acustic, deci nu se aude nimic acolo în sală. Poți să ții, poți să cânti cât de tare vrei. Deci, și fiecare etaj, atenție, este pe fiecare culoare, adică și scrie deasupra holului, scrie în capătul holului, coridorului, ce săli găsești, stânga-dreapta. Și fiecare etaj e pe o culoare. După cum am spus, este împărțit pe 3 nivele și inclusiv subsol. La subsol sunt numai sălile teoretice de clasă, unde acolo este cu verde, ca să știi, ușile la fel și pancartele totul cu verde, să știi că acolo sălile de teoretice, cursuri. La parter e secretariatul, bla bla bla, ce cam și pe la noi. Etajul 1 deja și 2 și 3 sunt săli de instrument și de studiu, care sunt în alte zone, aceeași aripă, dar zone diferite a aripii respective, să zic așa, sălile de studiu cu sălile de instrument. Mi-am făcut mulți prieteni acolo, foarte mulți italieni, incredibil, adică chiar surprinzător cât de mulți italieni, dar ce să vezi, toți vorbesc spaniolă, deci pentru mine a fost ușor să mă înțeleg cu ei, pentru că dacă vorbesc spaniolă, la mine e limba care mă simt foarte confortabil. Un alt aspect care vreau să dezbat pro-cons aici, la mijloc de transport. Pe ansamblu, mijlocul de transport e ceva mai organizat la ei și nu e așa ca la noi văzut, merg cu mijlocul de transport, înseamnă că sunt sărac, știi? Acolo fiecare, ori mergi cu mașina, ori mergi cu mijlocul de transport, e tot una. Dar ce mi-a plăcut la mijloc de transport, în primul și în primul rând, dacă ai până 30 de ani, ai tarheta, adică card de la care e gratuit, deci nu plătești nimic până 30 de ani. Îți faci o rezervare online ca să te prezinți la ghișeu și de acolo îți dă cardul respectiv. Deci până în 30 de ani, cum spuneam, ai gratuit transportul și ai un singur card care e valabil atât la autobuze cât și la metrou, deci la toate mijloace de transport. Nu trebuie să te duci să-ți iei card de Metrorex, card de STB, card de... înțelegi? Bla bla bla. Și la autobuz, la fel, mult mai organizat la autobuz, deci când urci în autobuze, urci numai prin față, atenție, deci nu e ca aici, urci pe unde apuci, știi? Urci numai prin față, de ce? Ca să șoferul să stea să aștepte până nu pleacă până nu urcă toți și validează acolo la cititorul de cardul de la șoferi, valideze cardul. Deci ca să zic, nu scapi fără abonament, deci nu poți să intri, n-ai cum să...
Deci, urci în mijloc de transport numai prin față urci, iar când cobor numai prin spate, adică ușile de mijloc și spate. Asta în privința metroului, că a fost și cu metroul, o să încep tot cu partea pro. Partea pro, îmi place că liniile mele de metrou sunt mult mai extinse la ei față de noi. Adică la ei, deci ai metrou de la aeroport și ai până în partea cealaltă, până ajungi în partea de nord și chiar iese mult din oraș. Deci merge prin comune, prin localități să ajunge metrou. Bineînțeles, unde acolo e deja metrou de suprafață. La noi nu există, din păcate, nu s-a extins, adică e rețea de metrou bună și destul de dezvoltată în București, dar nu ajunge în localități. Cel puțin nu ai să Sânagov, că e mai departe, dar localități de-astea, Domnești, Bragadiru, știi, care sunt mai aproape, știi, că și lumea circulă. Mă rog, probabil peste câțiva zeci de ani o să se facă și aici, dar asta e marele pro la ei, că la metrou, și anume că sunt foarte extinse și ajung foarte departe liniile de metrou. Da, acum o să ajung și la aspectul legat de chirie. Mi-a plăcut la chirie că aveam camera mea, că puteam să studiez, adică nu mă deranja nimeni. Nu mi-a plăcut că antifonarea și sonorizarea foarte, foarte proastă în cameră, deci când studiau ceilalți colegi, stăteam cu un chitarist, o violonistă și un fagotist, dar fagotistul, pe fericirea mea, nu studiez acolo, că e groaznic, că suna mierda, vorba lor. Când studia respectivul cuplu, ca să zic așa, că e un cuplu de unul vioară și celălalt chitară, se auzea, adică asta era nasol, asta este, de multe ori era chiar la camera lângă a mea unde stăteam, trebuia să studiez, acum cu sunetul ăla se auzea, asta este. Dar în schimb eu puteam să studiez și nici nu aveam cum să le zic, bă, nu mai studia, că poate și la mine se auzea, știi? Aici aveam să ajung la partea de infrastructură, care la ei este foarte, foarte organizată infrastructura față de cum e la noi. Și la noi a început să mai facă autostrăzi în ultimii ani, așa, dar încă e de lucru la noi. Dar la ei mi-a plăcut foarte mult cum e gândită și organizată infrastructura. Și anume, la ei tot orașul, aproape tot orașul, ai piste de biciclete. Deci mi-am închiriat și o bicicletă acolo. E o plăcere să mergi, atâta că trebuie să ai grijă la mașini și la semafoare, știi? Dar e o plăcere să mergi cu bicicleta acolo sau cu trotineta electrică. Sunt foarte mulți care am văzut că la ei se promovează chestia asta cu mișcarea, cu sportul, activitățile în aer liber, mai mult decât la noi. Și e o plăcere, ți-am zis, să mergi cu bicicleta. Tot orașul aproape au carile, cum spune, benzi de biciclete, benzi de mașini, benzile de autobuze care la fel separate. Foarte rar ce drept am văzut să mai sunt și nesimțiți acum să bage pe banda de autobuz, dar în general nu. Adică numai autobuzele și taxiurile merg pe banda de autobuz. Foarte organizat, ce să zic. Iar Turia e un parc care este un fost râu. Acolo circula râul Turia, care a fost deviat și acum din fostul râu Turia, să zic așa, a făcut un parc care traversează tot orașul, știi? Și e super, adică weekendul foarte multă lume se plimbă, e teren de fotbal acolo, e centru pentru copii de joacă, bineînțeles pistă de biciclete, ai trotuarul care merg pietonii, pista de biciclete iară separat de trotuar, deci nu e... Deci, pe ansamblu, a fost o experiență care mi-a plăcut, nu-mi pare rău că am pierdut câteva luni, puteam să mai compun, să mai fac la electrică, Nu-mi pare rău pentru că am învățat foarte multe lucruri, nivelul e mai ridicat acolo. E mult mai ridicat. La examen ai 30 de minute, atenție, nu ca aici o singură piesă și gata, poate nici la ea nu te ascultă toată. Deci acolo e 30 de minute de cântat, încă n-am ajuns să cânt atâta, dar piesele le-am gata, să vedem acum. 30 de minute și am învățat deja foarte multe piese. Am învățat două piese, Sonatina de Toroba și Sonatina de Meridional de Ponce, prima parte. Nivelul e mai ridicat, interesul pentru cultură mai ridicat, am observat. Lumea merge mai des la concerte, se organizează multe spectacole în auditoriu de acolo, de la conservator. Mi s-a părut mai high level, știi, din punctul ăsta de vedere al culturii la ei. A fost o experiență foarte frumoasă, chiar mă gândeam când am venit acum acasă, ca un vis parcă a fost perioada asta. Adică am cunoscut, chiar recomand experiența asta Erasmus. Deși poate eu sunt genul de persoană îmi place să fiu în zona mea de confort, știi, sunt obișnuit să stau cu ai mei, să nu prea ies așa de mult din zona de confort.
Dar merită pentru că vezi lumea, vezi alte culturi, alte mentalități, îți faci prieteni noi, schimbi un pic cercul, aerul, știi, la un moment dat dacă stai numai în același cerc și aceleași zone de confort, cum spuneam mai devreme, parcă simți că te sufoci la un moment dat, știi? Și da, recomand, a fost foarte frumos, a fost scurt și acum să vedem, mai e o lună care îți dau examenul, să vin să-mi dau acasă diferențele. Asta e partea proastă, că nu toate materiile se echivalează. Acum asta este, oricum am făcut acolo niște materii noi care am considerat că mă ajută, cum ar fi jazzul, unde lucrez cu acordurile și improvizația, uh, mecanică, nici materii care aici nu, mecanică unde înveți cum e făcută chitara, cum e gândit totul despre lag, despre foarte, foarte interesant. Da, asta e când o să vin acasă, o să-mi dau niște diferențe, să sperăm că o să fie îngăduitori profesorii și mergem mai departe.